Tipic BMW, semnalizarea nu funcționează. Avem în față o bijuterie de Mercedes, model, nu știu ce scrie acolo, 0319 sau așa ceva, sau G319, O319. E un minibus, habar n-am din ce an, băi, e atâta de întreținut și de impecabil cum arată. Wow, e superb. Probabil anii 70 pe acolo. Eu m-am oprit un pic că am venit o porțiune de drum, așa iar foarte dreaptă, fără nimic activitate. Am început să-mi amorțească iar mâinile. Am trecut mai înainte aici, în localitatea asta din spatele nostru, o apă mică, așa, urâtă, pricăjită. Nu știu dacă e cât Crișul de la noi din vestul țării. Și nu mă văd că scrie Donau. E Dunărea, mă. Dunărea izvorăște din munții Pădurea Neagră din Germania. Am ajuns la recepție, dar nu-i nimeni aici. Hai că va fi bine. Știu că vă place maxim când mă plâng. Tu ce mai ai de zis? Nu-l ascultați, la el problema e că e cald, nu mai pot de răcit, aia. Căldura e ultima grijă a mea. Dimineața bună, dragilor! Hello. Bună dimineața! Echipa completă, ziua 39, suntem în data de 10 august și e timpul să plecăm. Am stat 3 nopți faine aici la fratele meu, la Ote și la Moni, vă mulțumim frumos că ne-ați primit, ne-ați găzduit. Cu mare drag, cu plăcere. Și astăzi e timpul să plecăm fiecare în drumul lui. Noi ne continuăm traseul nostru spre sudul Germaniei, undeva la granița cu Elveția, vrem să găsim astăzi un camping. Iar ei se duc spre România, trec prin Austria, România, Pasul de Austria, așa, tipul. Cât aveți? Vreo 12 zile, 14 zile? Cam așa. Da. Și s-ar putea ca la întoarcere, poate ne vedem undeva pe drum, dar șansele sunt micuțe că noi, neavând niciun plan, nu știm pe unde să mergem înapoi. Ei cam au ruta fixă, că vii din România, Ungaria, Austria încoace, dar noi nu știm pe unde mergem. Poate coborâm pe Slovenia, Croația, habar nu avem. Așa că ne așteaptă o zi faină astăzi, nu foarte lungă, vreo 250-270 de kilometri, dar deja este cald, e ora 9:30 și e timpul să plecăm. O să facem primii vreo 8 kilometri împreună, o să urc și eu pe autostradă, cred că vreo 3 kilometri, numai cât să ocolim aici un sat, să nu trecem prin semafoare și cam asta este. Haide. Drumuri bune la toată lumea și ne auzim pe drum. Bun, că e aproape deja ora 10 dimineața. Și ne-am pornit 25 de grade, Doamne ce cald e deja de dimineață. E bine că avem vreme superbă. Aici o să urcăm acum pe autostradă o bucată foarte mică numai. Aici în mod normal pe mine m-ar duce în față și ar trebui să trecem un sat. Dar urcăm pe autostradă pentru foarte puțin. Doar câțiva kilometri. Și după aia ei își continuă drumul, ei trec Rinul. Iar noi mergem prin Pădurea Neagră un pic, pe drumul 500. Dar înainte de aia o să trecem prin Franța, tot așa câțiva kilometri. Și ia că te-ai pa noștri. Avem uleiul proaspăt, l-am schimbat ieri. Avea deja 10.500 de kilometri de când l-am schimbat, înainte să plecăm din România. Noi pe traseu avem 9.300 făcuți. Arată fain și e echipați așa. Na bun. Noi în 1,6 km părăsim autostrada și o luăm pe drumurile mici. Cam asta a fost. Na, ceau la voi! Ne vedem pe drumuri! Na, și dușes. Gata. Ne-a ajuns și din autostradă. E timpul să ne continuăm drumul
Așa cum ne place nouă, încet, cu calm. Aici e bine, aici un pic în pădure, nu ne mai bate soarele în cap. Temperatura scade încet, încet la cea ideală de 22-23 de grade, cam așa. Nu ne putem plânge de căldură, că totuși e august. Noi aici, în satul ăsta, cred că am trecut deja instant în Franța, dar nu m-am dat seama, n-am văzut niciun indicator, nimic. Mă trezesc că tot e în franceză. Știam că undeva în zona asta trebuie să trecem din Germania în Franța, dar nu m-am dat seama. Avem tot același lucru și aici. Oricum mergem puțin de-a lungul graniței Franța cu Germania, după care intrăm înapoi în Germania și v-am zis că o luăm undeva pe drumul 500 prin Pădurea Neagră. Tot așa câțiva kilometri. Aia. Cum ne duce drumul în jos spre Elveția? Drumul de 468. Ce faină e bucata asta aici, cu pomii ăștia, încă tot prin Franța. Mai avem câteva localități de trecut până ajungem înapoi în Germania. Ne apropiem de granița Franța-Germania. Cred că am băgat vreo 18-20 de kilometri aproximativ. E timpul să ne reîntoarcem. Uite aici, într-un kilometru ne zice că e granița. Trecem un pod din ăsta interesant. Uite avionul. Vai, dar ce tare e podul din ăsta rustic. Uite că pe vremuri aici erau liniile de tren sau tramvai, nu-mi dau seama ce-o fi fost aici. Ăsta e pod din ăsta cu istorie, mamă, ce construcție. Partea asta pare mai nouă, refăcută. Vedeți cum se termină liniile și nu mai e nimic. Probabil că tren era, uite. Și gata, am revenit în Germania. Nu, acolo ceva s-a întâmplat. De l-a oprit pe băiatul cu golful. Noi deja suntem foarte aproape să abordăm drumul ăla 500. Aici facem dreapta. Europa Straße. Drumul 500. După ce ieșim din oraș, ar trebui să se schimbe puțin peisajul. E foarte fain drumul ăsta, 500-le. B500 de fapt. E absurdă limita de viteză de 50 la oră. Eu înțeleg că vin mulți motocicliști și fac raliu pe aici sau cu mașini sportive sau așa, dar totuși limită de 50 pe un drum național sau ce drumul păcii o fi, totuși 50 la oră, pune 70, habar n-am, 80, dar nu 50 la oră, că venim așa deja de kilometri întregi. Am înțeles că se mai stă cu radarul pe aici, că asta e ideea, nu? Altfel de ce ai pune limită de 50 dacă nu să stai la pândă? Opa! Ce văd eu aici? Se taie limita de 50. Incredibil! Na bun! Mergem și noi mai relaxați acum un pic. Mie mi-e suficient cu 80 la oră pe aici. Chiar dacă limita acum s-a făcut 100, full împachetat, avem urcare destul de ca lumea. Înapoi la 60, ceva stațiune montană aici.
Temperatura e din ce în ce mai bună. 20-21 de grade. Mi-am și dat jos și de la gât, și brâu, și mănușile mi le-am dat mai întâi jos. Foarte cald. Aici apare pasul, toată lumea s-a oprit. Nimic spectaculos, sincer. Niște dealuri. E vreme bună, e drum bun, asta e important. Aici apare vârf, uite că-s motocicliști opriți prin parcare. La o cafeluță, la un mic dejun, ceva. Uite, aia cu drona în aer, între oameni acolo, niciun stres. O să mai opresc și eu într-o parcare să mânc o ciocolată, dar nu una aglomerată. Să găsim una mai simplă. Chiar nu era nimic de văzut de sus. Câțiva brazi și atât. Dar aerul e fain aici. În loc de nebunia aia de jos din orașe, 28-29 de grade. Acum aici 21. Perfect. Uite că urmează o parcare în 200 de metri. Hai să pot opri aici să mânc o ciocolată? Nu-mi place. Prea mare. Vreau una din aia mică numai pe marginea drumului. Acum am trecut de un sens giratoriu și numai stânga puteam să fac, că dreapta era închis, cum ar veni continuarea lui 500, care dă la un moment dat în drumul 28. Eu am încercat să fac traseu pe acolo și n-am putut nici cum și nu știam de ce. E închis de aia. Înțeles că se lucrează la drum. Uite, BMW-ul ca ghesul lui frate meu de 1200 și culoare și tot. Ma că ăsta e chel. Are absolut nimic pe el. Nimic. În ce vedeți numai cric central, atât. Tipic BMW, semnalizarea nu funcționează. Avem iară niște localități din astea faine mici. Îmi mai ajută și Google Maps cu 2-3 scurtături. Avem în față o bijuterie de Mercedes, model, nu știu ce scrie acolo, 0319 sau așa ceva, sau G319, O319. E un minibus. Habar n-am din ce an, băi, e atâta de întreținut și de impecabil cum arată. Wow, e superb. Probabil anii 70 pe acolo. Asta da, mașină. Hai că urmează acum un sens giratoriu. S-ar putea să se vadă mai bine un pic. Uitați acum. Wow. Ce drăguță îi. E plină cu scaune înăuntru, v-am zis că îmi pare un minibus. Aici în față iar avem o rulotă mică, nu știu dacă pot sta în picioare în ea. E atât de îngustă, scundă. Suntem la a 4-a pauză deja pe ziua de azi, dar pe restul nu le-am filmat, nici nu mi-a trecut prin cap. Au fost super scurte și nimic interesant, nu că acum ar fi mare lucru. Dar mi-am adus aminte că n-am filmat azi nimic static. Avem parcurs vreo 180 de kilometri și mai avem de făcut încă vreo 70 ceva, 80. Asta în cazul în care rămânem la campingul ăla, de la graniță dintre Germania și Elveția. Dacă nu, vedem. Ori găsim ceva înainte, ori după.
Eu m-am oprit un pic că am venit o porțiune de drum, așa era foarte dreaptă, fără nimic activitate. Am început să-mi amorțească chiar mâinile. Am băgat o gură de cola, ceva dulce. Acum pare că îmi revin încet și continuăm drumul. Foarte cald, eu nu sunt obișnuit cu căldurile astea 30 de grade. Să ne ia câteva zile până ne reaclimatizăm. Am mai revenit un pic după cola și după ceva dulce. Dar mă rupe căldura asta de afară. Acum trecem deasupra autostrăzii. Să vă arăt și vouă ce-i jos. Nu e așa aglomerat. Poate că-i sâmbătă azi, nu era ceva rută principală. Am trecut mai înainte aici, în localitatea asta din spatele nostru, o apă mică, așa, urâtă, pricăjită, nu știu dacă e cât Crișul de la noi din vestul țării. Și nu mă văd că scrie Donau, e Dunărea, mă. Dunărea izvorăște din munții Pădurea Neagră din Germania. Și noi deja înseamnă că am fost la câțiva kilometri buni de la izvorârea ei. Că era așa, să zic, de lățimea drumului. Cam atâta era. Foarte, foarte tare faza. Încolo mergem. În direcția Freiburg-Hufingen. Și cam atâta mergem și pe drumul ăsta, 400 de metri. Că iară fac stânga. Îmi zice aici GPS-ul că ar fi drumul K5753. Așa mi se spune în cască. Mie nu mi-apare trecut nimic aici. Noroc cu Google Maps că ne găsește drumuri din astea mici. Ne mai revenim. Că eu am o stare de somn, dar nu vă pot explica în cuvinte. Și mai înainte pe urcare din aia faină, așa la stânga, abruptă, un smart în fața noastră, ce crezi ce face? Se sperie de la după banda alaltă și se oprește. Show-ul de pe lume a fost, vă dați seama. Uite, speriați de bombe. Ne-am oprit cu vreo 25 de kilometri mai repede. Mi-a apărut un semn cu camping la 1 kilometru și am parcat motorul la intrare și recepția la vreo 200 de metri. La intrare erau afișate niște prețuri, 9 euro de adult, deci 9 cu 9, 18 euro. Un cort 6 euro, deci 24. Curent scria 80 de cenți kW-ul, deci până, dacă mi-aș de motor ceva, acolo 25-30 de euro ar trebui să fie. Hai să vedem dacă găsim ceva loc. Am ajuns la recepție, dar nu-i nimeni aici. Pare ar trebui sunat. Da, păi eu nu sun acum. Am întâlnit-o până la urmă pe doamna de aici de la camping. Dar nu rămânem, e ora 3:30 și erau locuri doar în plin soare. Aici acum la umbră 29 de grade, eu numai 200 de metri m-am plimbat prin soare și am zis că efectiv că mor. N-ai cum, n-ai unde să te refugiezi, n-ai umbră, nu. La 25 de kilometri de aici sunt 3 campinguri, una lângă alta la, nu știu, 5-6 km distanță una față de alta. Să sperăm să găsim ceva acolo. Putem pune măcar sub un copac ceva. Știu, e nasol, deci eu știu că o să ne lipsească temperaturile alea de Norvegia. Dar nu m-am gândit că o fi așa greu să te readaptezi. Și am vorba aia, nici nu-i cald. 30 de grade, nu-i cald. Și efectiv nu mai putem. Hai că va fi bine. Știu că vă place maxim când mă plâng. Am ieșit din zona de pădure, deja 31-32 de grade. Am oprit să alimentăm la 316 km.
băgat aproape 17 litri, 31 de euro. Mai avem vreo 8 km până la camping. Bă, e foarte cald, asta e singura problemă. Tu ce mai ai de zis? Nu-l ascultați, la el problema e că e cald, nu mai pot de răcit, aia. Căldura e ultima grijă a mea. Am ajuns în localitatea Kadelburg și mai avem 1 kilometru până la așa zisul camping pe care vrem să-l inspectăm, să vedem dacă e loc disponibil, dacă avem eventual un loc, bineînțeles, să nu stăm în soare. Toate astea rămân de văzut în foarte scurt timp, că deja campingul e undeva aici pe dreapta jos. Pare cam expus în soare. Am reușit în mare parte să ne instalăm, am pus cortul, am despachetat motorul. Ca norocul că am găsit și un pic de umbră aici. Soarele e încă sus pe cer ascuns acolo, uite-l. Dar noi avem locul nostru ăsta fain aici. E bun. Nu știu dacă era liber. 40 de euro era pe noapte un butoi din ăsta. Și noi am plătit 22 de euro la cort, 20 de euro plus 2 euro fisele de duș, dar nu avem curent. Deci eu dacă vreau să editez astăzi, doar cât mă ține bateria oricum deja e pe jumate că am tot folosit-o, deci o să fac numai backup-ul și nu lucru nimic astăzi, mereu ne spălăm. Avem un Lidl la vreo 2 km de aici, poate mergem să-l vizităm mai târziu să ne luăm niște fructe. Și cam asta e și cu ziua de astăzi, o să vrem să încheiem. Iasmina încă nu e bine, că îi curge nasul. Bravo! Nu uita să ne dai un like, un comment, subscribe și mai mie cafi pe când îmi revin. Își revine și ea curând, ea e decalată față de mine cu vreo 2 zile. Eu de 2 zile bine și ea de 2 zile o căzut așa un pic mai grav cu nasul și cu curg ochii și frisoane și căldură și din astea. Da, o să fim ok. Suntem pe drumul cel bun. Ciao!